Wow, arată foarte bine. Și eu sunt de acord cu asta. E interesant că noi am colaborat prin telefon, prin e-mail, prin e-mail mai puțin la fața locului, dar asta Da. n-a fost un dezavantaj. Vreau să știu cum te simți acasă. Acasă mă simt foarte bine. Mi-am dorit tot timpul să am un spațiu în care să mă simt confortabil, să îi spun acasă și să vin cu drag de fiecare dată și asta în mare parte ți se datorează. Da, pentru mine e interesant să ajung într-un loc pe care l-am proiectat doar virtual, ca să zic așa. Mă bucur că ai spații de depozitare. Multe și utile. Și Da. cam peste tot, unde nu te aștepți să fie un spațiu de depozitat, acolo îl găsești. Da, și culmea că eu nu știam cât de înalt ești, dar văd că bancheta este generoasă. Aici ai un spațiu de depozitare, nu? Da. Așa, dulap. Și uite că ești așa înalt, ajungi și acolo. Am și aici Noi am luat rafturi. în considerare, eu cu colegii mei, partea asta de grindă și atunci am venit cu mobila la capitolul ăsta, dar văd că ai exploatat și spațiul acela. Iar aici, practic, e de baraua, nu? Perfect, și faptul că are ușă Îți creează impresia că e parte din mobilierul. din ansamblu, da. Și caloriferul acesta cu consolă, îți prinde bine? Îți lași foarte util. cheile Am aici? intrat, am lăsat cheile, am lăsat telefonul. Da? Da, chiar util. Da, te ajută. Iar aici a fost provocarea, în acest spațiu, pentru mine. Mi-a plăcut foarte mult că ai avut multe cerințe în zona de zi. Ți-ai dorit și loc de birou. Mi-am dorit și loc de birou, mi-am dorit și aia am înțeles atunci că a fost provocarea pentru tine și mi-ai făcut un loc care e foarte fain acolo în colțul ăla, care mi-asigură și un loc destul de confortabil de lucru și în același timp, dacă întorc capul spre stânga, am o priveliște destul de frumoasă, dacă vă uitați. Deci mie mi-a plăcut maxim asta și mă bucur că nu ai pus store sau ceva. Cum e cu bucătăria? Cu bucătăria e foarte bine, nu sunt un foarte mare bucătar, dar bucătăria mi-acoperă toate nevoile și de depozitare și de gătit Da, și... pentru mine a fost o provocare pentru că nu am mai schimbat partea electrică și atunci a trebuit să ne adaptăm pe ce avem. Aici nu s-a pus faianță, nu? Uite și o bandă LED. Da. Dar, da, mi-ai spus că aici e mai dificil doar cu vopsea, corect? Nu neapărat că e dificil, dar nu am știut ce soluție să adopt. Nici nu m-am gândit că în zona aia ar putea să fie o problemă. Problema am crezut că o să fie pe zona de aragaz, unde am pus o sticlă Securizată, nu? și vopsită. Da, să știi că aici se poate face o intervenție drăguță. Știu eu niște vopseluri care se curăță ușor și o să-ți dau, o să-ți spun despre ce este vorba. Îmi place și faptul că aici mai ai un calorifer, dar nu se vede și atunci foarte ai bine, blatul da. acesta. Cum e cu grila de aerisire? Adică simți că faptul că acest calorifer este mascat de mobilă îți dă mai puțină căldură? Nu, mai ales pentru că mai e un calorifer în cameră. Ăsta chiar e dat undeva pe un nivel de 30% din capacitate și n-am simțit. N-am avut nici ieri cu minus 20 de grade, Așa e, că s-a schimbat. dar Da. temperatura e rezonabilă. Deci poți să folosești blatul ăsta, e ușor de folosit. Foarte ușor. Și îmi place foarte mult în modul în care a fost gândită mobila și sub aspectul cromatic. Am niște nuanțe foarte fine de la alb la un Gri deschis, da. Și inclusiv aceste mânere pe care nu le-aș fi gândit niciodată așa. Adică îmi De plac, ce? sunt utile. Nu le-ai știu. fi văzut? Nu le-aș fi văzut, da. Și îți place că sunt discrete, Sunt nu? discrete și nu ies mânerile în evidență. Se vede mobilierul și asta îmi place foarte mult. Da. Aici ți-am mascat centrala termică. Altfel ar fi fost destul de... Nu ți-ar fi plăcut, nu? Nu. Da. Și văd că a ieșit bine. Și legătura dintre mobilierul de bucătărie și cel de living e foarte discret făcută. Trecerea asta cu un dulăpior în alb și deasupra am rafturile care sunt din același material cu riflajul. Da, ți-ai creat aici o zonă a ta.
Ți s-a întâmplat să lucrezi și la masa asta? Am lucrat și la masa asta. Da? Atunci când am mai mult de lucru, îmi pun un calculator mai mare și lucrez aici. Pentru lucruri mai mărunte, la laptop, în orice Da, felul de și aici practic ai frigiderul, nu Frigiderul, combina, da. te verifică, așa, și noi am încadrat-o în așa Am fel și un încât... spațiu de depozitare aici, dacă tot e vorba de spațiu. Wow, bravo! Da. Da, te ajută faptul că ești înalt. Eu m-am gândit la un mobilier suspendat, tocmai ca să lăsăm la vedere cât mai mult spațiu, adică cât mai mult din pardoseală. Pe tine te ajută aici că ai 2,85 înălțime și atunci spațiul nu-l simți atât de sufocant. Apropo de a lucra de la distanță, eu ți-am dat planurile și tu mi-ai spus așa, trebuie să gândim o mobilare perimetrală. Astfel încât să ai impresia de spațiu și cred că asta a reușit din plin. Da, Am acces la curățat podeaua. dar nu știu, ești și o fire foarte ordonată, adică... Cum? Nu sunt. Ba da, cum să nu? Uite ce bine arată totul. Arată foarte bine, e îngrijit totul. Și aici e acest riflaj care mi-ai spus că lucrezi la laptop și atunci am zis că e suficientă partea asta. Ia, vină puțin lângă mine. Și vreau să știu cum te simți. Deci când stai la birou, cum e? E foarte bine, adică suprafața e la înălțimea potrivită, chiar e ok. Adică am... Da. Nu, e... Într-adevăr, și ai și partea asta de Da. Deci când obosesc, fereastră. mă uit către fereastră și îmi trece. Da. Iar aici ai și spațiu de depozitare cât de cât, dar îți oferă și intimitate față de hol. Separă puțin hall-ul, asta mi-a plăcut foarte mult. Da. Volumetric ai două spații, un hall și partea de living, dar în același timp ai perspectivă din living către hall și invers. Când intri ai o imagine a unui spațiu generos. Da. Asta îmi place. Cum ți s-a părut partea asta de implementare? A fost greu pentru tine după ce ai văzut randările, proiectul, toate astea? N-a fost greu pentru că firma cu care am făcut mobilierul avea suficientă experiență și înțeleg că sunt colaboratori mai vechi de ai tăi. Da. Au venit, au măsurat, am avut grijă ca tot ce e în randări să fie implementat așa cum trebuie. Inclusiv canapeaua am căutat-o fix pe aceea pe care mi-ai randat-o. Adică Da, nu e păi dacă altă noi variantă. așa procedăm, încercăm să facem o documentare înainte și după aceea să punem piesele cât mai fidele. E și o canapea extensibilă, nu? E canapea extensibilă cu o saltea destul de groasă, confortabilă pe timp de noapte, se rabatează ușor, îmi place. Da. O alegere bună. Mie îmi place foarte mult cum a ieșit. Deci la capitolul depozitare ziceai că nu ai spațiile ocupate? Nu le-am ocupate pe toate, cam 50%. Ambele Dulapuri mai... au capacitate de a depozita, Da. sunt foarte generoase. Da? Ți-a plăcut asta? Că ai unde să-ți pui hainele? Mi-a plăcut foarte mult asta. Am un spațiu de depozitare Depozitare chiar și sub saltea, dar e mai greu accesibilă la doar pentru lucruri care Da. sunt folosite mai rar. Îmi place place foarte mult și spațiul dintre dulapuri pe care Păi, poți să... da, asta cumva venea să înlocuiască lipsa noptierelor, pentru că pentru aceste dulapuri n-aveam cum să avem și noptiere și așa, dar patul ți-e suficient? E mai mult decât suficient. Ce îmi place foarte mult la locțiitorul de noptieră, Da, vină mai aproape, așa. îmi place că patul vine puțin mai în față și nu ai impresia că ai fi prins între două dulapuri. Asta e feeling-ul pe care l-am avut. Da, știi, mi-aduc aminte că am avut discuția asta și tu ziceai că s-ar putea să nu-ți placă senzația și atunci ți-am spus că dacă scoatem volumul ăsta în afară, într-adevăr îți împinge patul, pentru că aici ai o cameră care e generoasă pe una din laturi, dar nu și pe cealaltă. Da,
ia să vedem. Acum, acum se deschide. da, acum se deschide. Ți-a plăcut și ideea cu Da, mânerele? foarte mult. Pentru că leagă cumva toată, leagă și de living, leagă și de partea asta care e cu... Da, practic caloriferul. sunt tot niște lamele Inclusiv din legătura pal. cu bara de acolo, care practic cumva unește cele două. Da, volum. da, ai aranjat foarte frumos patul și am văzut că ai făcut pe pat o mini cuvertură la fel cu draperiile. Da, am zis să fie un element de legătură. Și spațiul ăsta îl mai folosești? Îți folosește la ceva? Uneori, rare ori, Da. pentru că de regulă ajung în dormitor seara târziu și dimineața destul de devreme plec, dar e un spațiu care, nu știu, pentru o vază, pentru... Da, și te mai gândești la partenera, care poate să fie până la urmă o măsuță de machiaj sau Da. ceva, nu? Aici, pentru mine a fost provocarea să maschez cel de-al doilea calorifer care venea în zona asta cu TV-ul, dar vreau să te întreb, ți se pare că oprește căldura? Nu deloc. Pentru că avem o fantă destul de generoasă, avem și grila asta care radiază cu ușurință căldura. Da, și asta se și deschide. Deci un mic spațiu de depozitare și îmi place că vine în continuarea măștii. Da. E destul de generos așa pentru obiecte mai micuțe. Păi, practic, am luat în considerare un 20 adâncime, Da, astfel da. încât să vină, să ocupe cât mai puțin loc în cameră, dar să mascăm acest calorifer, că arată foarte tehnic. Da. Da, un mie îmi place calorifer. foarte mult și în plus avem și elementul ăsta pe verticală care se leagă de mască și mie îmi place foarte mult. Dar ăsta l-ai adaptat tu și mi-a plăcut foarte mult cum ai făcut. Ai cumpărat niște oglinzi acrilice? Da, niște oglinzi autocolante după un Tutorial. dat de furnizor și, nu știu, mi-au luat 2 ore ca să lipesc, dar eu zic că a ieșit destul de bine și Foarte Un bine a element ieșit. care completează puțin, nu știu, creează așa. impresia unei coloane pe verticală care îți dă impresia de, nu știu, de la fel de perspectivă. Da, exact. A ieșit foarte bine. Da, sunt de acord și asta datorită ție, pentru că, așa cum Nu, spune, eu- am lucrat de la distanță, dar am lucrat foarte bine și uite că după aproape 2 ani ne întâlnim în casa asta, care constat că îți place. Da, Și- cum să și mă nu-mi bucur foarte placă? mult. Știi de ce îmi place? Îmi place că văd că te simți bine. Mă simt bine, foarte bine. Chiar vreau să te întreb cum a fost în pandemie. În pandemie a fost ca pentru toată lumea destul de Adică, interesantă atmosferă, dar eu am venit acasă și după o zi grea de pandemie, când intram, la modul cel mai sincer mă relaxam și spuneam, uite ce bine e acasă. mă bucur foarte mult pentru tine și îți mulțumesc în numele celor care ne vizionează că ai fost generos, m-ai primit ca să le arătăm și lor niște soluții. Mulțumirile eu trebuie să le adresez și oricând mai ai drum prin Focșani, te aștept să stăm la o cafea și eventual să gândim și alte proiecte. Cum să nu? Cu mare drag.